Știați că fiecărei note muzicale îi este asociată o anumită culoare? Astăzi aflăm că rolul muzicii nu se limitează la sunet, ci se extinde spre lumea vizuală prin culorile sunetelor ce o alcătuiesc. Vom construi împreună curcubeul muzical pentru care vom avea ca exemplu o lucrare muzicală. Câte culori are curcubeul? Corect! 7! Exact câte note muzicale există? Do, re, mi, fa, sol, la și si! Știați că numărul de culori ale curcubeului îi se datorează lui Isaac Newton, el fiind cel care a insistat ca acestea să fie 7? După cel al numărului zilelor săptămânii, al notelor gamelor muzicale, dar și a planetelor cunoscute la acea vreme, adică în secolul 17. Literele cu care începe fiecare culoare formează un cuvânt fără nicio semnificație, însă inteligibil și ușor de memorat. Rogvaiv. Ordinea culorilor în spectrul vizibil fiind aleasă în funcție de ordinea naturală a culorilor. Astfel, notei do îi este asociată culoarea roșie, re, oranj sau portocaliu, mi, galben, fa, verde, sol, albastru, la, indigo și si, violet. Iar acesta este pianul nostru curcubeu. Haideți să vedem cum ar arăta o lucrare muzicală dacă am transpune-o în lumea culorilor. Muzica nu reprezintă doar sunet, ci și culoare și, bineînțeles, emoție.